călătoria e mai interesantă decât destinația, pentru că e același lucru. Călătoria este destinația. Dumnezeu nu e un punct fix la care eu trebuie să ajung. Nu, eu trebuie să ajung la El, călătorim cu El. Nu cred că putem premedita nimic. Nu trebuie să facem nimic, noi trebuie doar să fim și să fim autentici. Bă, astăzi sunt bine, mâine nu sunt bine. De ce nu sunt bine? Nu știu, o să văd mâine, habar n-am. Dar mâine s-ar putea să fiu mai bine decât sunt astăzi. E clar că tot ceea ce ni se întâmplă are o cauză. Că ceea ce ni se întâmplă sunt niște efecte evidente. Și atunci fiecare efect are o cauză. Cauza profundă este Dumnezeu, mai puțin profundă e omul. Dragii mei prieteni, bine v-am găsit. Alături de mine este Oreste, un om care și-a desăvârșit până la această vârstă căutările și reușește să pună în slujba vieții sale, cât și în slujba aproapelui său, ceea ce a putut să înțeleagă și să practice, încât să împărtășească cu noi mai multe taine pe care el le trăiește și înăuntru și în afară. Știu că uneori am cuvinte mari pentru el și o fac din bucurie pentru că am văzut, l-am citit, l-am căutat, l-am urmărit și am văzut că atinge în multe momente o latură foarte profundă a ceea ce omul poate să ajungă. Nu spun încă că suntem acolo, dar ceea ce îmi doresc prin aceste emisiuni alături de el este să dedicăm un mic timp și spațiu pentru aceia care sunt profund și complet interesați cum o să fie, de exemplu, în acest subiect, Oreste încă nu știe subiectul, dar o să-l prezint acum în timpul interviului, despre ce se va întâmpla cu noi, așa ca o mică previziune pe care el o poate încuvința acum, în acest moment, neștiind subiectul, ca o previziune spirituală cât și socială pentru anii care o să urmeze. Și de asta îl am ca invitat să vedem ce putem să punem și noi în slujba viitorului apropiat cât și îndepărtat pentru a ne putea ajuta pe noi și pe ceilalți într-un mod mai consecvent și mai disciplinat sufletului nostru. Oreste, îți mulțumesc foarte mult pentru timpul tău. Și eu îți mulțumesc. Ce bine că nu mă afectează nici cuvintele mari, nici ale mici. Am scăpat de asta. Nu cred că o să ne aștepte nimic nou, nimic surprinzător. Tot ce a fost, este și va mai fi. Am mai discutat noi de-a lungul timpului. E ca o spirală. Ne întoarcem de unde plecăm și când avem senzația că se termină, începe altceva și iarăși se termină și iarăși începe, și asta este continuitatea genetică de la Adam și Eva până la noi. Păi și un om care are dureri și totuși îl doare. Toți avem dureri. Nu există om care să nu aibă dureri, numai că nu le avem toți odată. Există un timp al fiecăruia de a experimenta dragostea, lipsa dragostei, iertarea, lipsa iertării, încăpățânarea, deschiderea. Toți trecem până asta, dar trecem la vârste diferite și în funcție de unde ne-au lăsat înainte generațiile anterioare. Poate unii le experimentează în viața lor mai repede. De ce? Pentru că și părinții, și bunicii, și neamurile lor au ajuns la un nivel de înțelegere a lucrurilor mai profund. Dar asta nu înseamnă că există unii superiori altora sau că unii sunt mai aproape de Dumnezeu și alții mai departe de Dumnezeu. De-aia avem fiecare un timp al nostru. Nu este un timp universal, este un timp individual care începe când mă nasc și se termină când mor. Și ăla e timpul meu. Acum, cum îl gestionez eu? Ce fac eu? Cum operez cu datele pe care le-am moștenit de la părinții mei? Asta este alegerea mea. E libertatea mea de a zice da și nu, nu și da, da și nu, nu și da, în funcție de ofertă. Și alegerile noastre creează alte matrici, alte realități pe care, ce să vezi, le transmitem mai departe urmașilor noștri. Și atunci tot ce au hotărât de la Adam și Eva încoace oamenii, inevitabil, în softul ăsta pe care noi tot îl transmitem de la o generație la alta, va reacționa într-un fel. E vorba de impulsuri, știi? Că noi nu suntem la fel. Noi în fața unui stimul nu reacționăm la fel, deși arhetipal ne putem încadra într-o categorie. Dar de ce nu reacționăm la fel? Pentru că avem alte date de raportare la un eveniment, la o situație, în funcție de experiența de dinainte. Și atunci pentru noi, hai să numim așa generic creștini, este ciudată cumva percepția asta că există o mântuire individuală și că fiecare dintre noi, dacă ajungem la un nivel de echilibru și de spiritualitate individuală, am ieșit
din iluzie și ne-am mântuit. Nu, pentru că noi ne mântuim odată cu tot neamul, pentru că toată povestea neamului omenesc este stanțată în fiecare individ. Și atunci când se mântuiește un individ, se mântuiește și neamul lui, care și neamul lui face parte din neamul colectiv. Și atunci până nu se mântuiește tot arborele, nu se mântuiește de fapt niciun fruct. Noi de-aia așteptăm după ce murim momentul judecății viilor și morților, care încă n-a venit, deși au murit cu multe mii de ani în urmă niște oameni și vor mai muri probabil alte mii de ani. E o relativitate asta extraordinară spațio-temporală. Noi avem senzația că e o poveste care continuă, știi? Viața la Adam și Eva, capitolul 1, viața lui Set și Cain, capitolul 2, viața copilor, capitolul 3 și o sumă de foarte multe capitole. Noi fiind acum la capitolul 200.316. Nu, e un singur capitol, e o singură viață. Dar e cumva simultană, e și trecut și prezent și viitor în același timp. Mulți sunt interesați de această vreme care urmează să vină în viața tuturor. Cum ar putea să o trateze mai mult? Pentru că mulți se gândesc la ce facem în viitorul foarte apropiat. Evident că de multe ori din grabă prezentul trece așa ca o pană de porumbel pe lângă ei fără să-l vadă și se uită ce facem din punct de vedere social, ce facem din punct de vedere spiritual cu Noi vrem să știm pentru că suntem obsedați să controlăm. Dar noi nu putem să controlăm nimic. Nu mai bine am dat dovadă de minimă înțelepciune și să ne bucurăm de curgerea asta a lucrurilor a cărei obârșie nu ne aparține și în loc să ne premedităm acțiuni și să ne gândim cum ar trebui să facem și ce bine ar fi să facem așa, dar cum ar fi ca toți să ne gândim la unison într-un fel, adică să modelăm noi cu propriile noastre percepții, e iluzorie treaba asta. Pentru că nu controlăm nimica, nu știm nimica. Habar n-aveam că o să ne întâlnim astăzi. Noi am enunțat fiecare intenția de a ne întâlni și de a face un interviu, dar de unde să știm dacă nu poate pe parcurs să dea o mașină peste mine sau ți se întâmplă ție ceva? Habar n-aveam. Și atunci noi nu controlăm, nici măcar întâlnirea pe care ne-am propus-o nu o controlăm. Ea s-a întâmplat, asta înseamnă că s-a întâmplat dintr-o altă voință, nu a noastră, neapărat. Și poate că refuzam să ne întâlnim la interviu și ne vedeam 2 zile mai târziu în altă parte. Și tot ne vedeam, înțelegi? Atunci, dacă nu controlăm nimic din toate astea, nu cred că putem premedita nimic. Nu trebuie să facem nimic, noi trebuie doar să fim și să fim autentici. Bă, astăzi sunt bine, mâine nu sunt bine. De ce nu sunt bine? Nu știu, o să văd mâine, habar n-am. Dar mâine s-ar putea să fiu mai bine decât sunt astăzi. E clar că tot ceea ce ni se întâmplă are o cauză. Că ceea ce ni se întâmplă sunt niște efecte, evidente. Și atunci fiecare efect are o cauză. Cauza profundă este Dumnezeu. Mai puțin profundă e omul. Cu toată continuitatea asta genetică de până la noi. Și atunci avem cauza fundamentală și primordială Dumnezeu, după care e neamul omenesc. Suntem și noi un vlăstar din neamul omenesc. Pe ramura aia, povestea e aceeași. De la Adam și Eva, dragoste, iertare, iubire, trădare, suferință, moarte, renaștere, înțelegere, neînțelegere, război, pace, toate astea sunt același lucru. Acum nouă ne e simplu să înțelegem, pentru că globalizarea asta a adus și un aspect interesant. Putem să vedem sincronicitatea lucrurilor și să vedem că toate se întâmplă în același timp. Că seamănă perioada de astăzi cu perioada interbelică de acum un secol, da, seamănă. Poate că e aceeași. Oamenii care sunt chemați să zică da și nu la provocările istoriei sunt alții, dar povestea este aceeași. De-aia cineva a spus că ideile nu mor niciodată. Comunismul, fascismul, hitlerismul, nazismul, toate nenorocirile astea nu mor. Nici toate sfințeniile de dinainte nu mor. Ele coexistă cumva. Pentru că e timp și non-timp. Vezi? Noi creștinii, dacă am învățat puțină fizică cuantică, l-am înțelege mai bine pe Hristos. Pentru că El este non-timp. Max Planck nu s-a gândit la asta când a înființat fizica cuantică. Nu, dar a ajuns acolo. Și gândește-te că mai aproape de Dumnezeu au ajuns și oamenii de știință și atei decât fanaticii religioși și închistații și încuiații religios, care deși erau cu Biblia în mână și cu patrafirul după ei și cu toată dogma după ei, l-au separat mai degrabă pe om de Dumnezeu decât l-au integrat în Dumnezeu. Și atunci, iată, vin niște fizicieni, iată, vin niște apostoli ai lui Iisus Hristos, bă, niciunul nu era teolog.
din toată gașca lui Iisus Hristos, niciunul nu era al templului. Deși Iisus n-a venit să dărâme templul, a venit să împlinească legea din templu și să transforme cărămizile alea moarte în cărămizi vii. Dar nu erau din templu. Și atunci, vezi, faptul că îți declini o apartenență, asta nu înseamnă că ești autentic în ea. Autentic ești doar atunci când ești. Și ce poate să fie mai autentic decât să îți valorizezi libertatea pe care ți-a dat-o Dumnezeu de a fi ce vrei tu să fii. Și cum ieși din acele paradigme care sunt foarte impregnate în comportament, în gândire, că așa trebuie să facem, că trebuie să avem grijă de ceilalți? Foarte bună întrebarea, pentru că ea necesită un timp de reflexie. De ce spune Hristos? O introspecție constantă? Nu, dar e un îndemn acolo, care spune: căutați adevărul și el vă va face liberi. N-a spus, deși mai logic, semantic ar fi fost, găsiți adevărul și el vă va face liber, nu? A spus căutați. A zis căutați. Pentru că însăși căutarea, nu, eu dacă plec în căutarea lui Dumnezeu, înseamnă că mi-e dor de el. Altfel de ce aș pleca? Și atunci călătoria e mai interesantă decât destinația. Pentru că e același lucru. Călătoria este destinația. Dumnezeu nu e un punct fix la care eu trebuie să ajung. Nu, eu trebuie să ajung la el, călătorim cu el. Și pentru mulți Ierusalimul este forța de cuprinde a lui Dumnezeu acolo. Da, așa, îl văd ca o destinație. Dar sunt două Ierusalimuri. E un Ierusalim pământesc, care e o piatră plină de sânge și acum, între evrei și palestinieni, adică între musulmani și arabi și iudei, și cu niște creștini la mijloc. Și e un Ierusalim acolo care teoretic cuprinde toate cărțile sfinte și tot neamul lui Avraam, deci toți sunt frați acolo, și totuși Ierusalimul de pământ e piatră cu sânge. Nu avem loc toți acolo, noi nu putem să fim și evrei și musulmani și creștini în același loc. Nu, fiecare e în templul lui acolo. În Ierusalimul ceresc nu mai e așa. Frate cu frate, soră cu soră și toți suntem frate cu frate și soră cu soră. Păi dacă avem un singur părinte, căruia îi spunem tată, înseamnă că toți suntem un neam și ne numim oameni. Și toți avem loc la aceeași masă, unde toți suntem invitați, dar nu toți acceptăm invitația. E ca la o nuntă. Și atunci refuzul ăsta este o lipsă de... E refuzul unei generații. Crezi că următorul nu va primi și el invitația asta? Poate următorul nu va mai refuza. Ai dreptul să refuzi, mă. De-aia e bine și e spiritual să fii mai degrabă un ateu autentic decât un credincios prefăcut. Pentru că ești tu și tu ești așa cum vrei să fii. Asta prețuiește Dumnezeu. Că și tu la rândul tău ți-ai prețuit cadoul pe care l-ai primit și tu n-ai primit decât un singur lucru de la Dumnezeu. Libertatea de a fi. E adevărat, o perioadă determinată, de când te naști și până când mori. Dar tu hotărăști ce vei fi, cum vei fi. Nimeni nu poate să schimbe treaba asta, doar tu. Însă sunt multe instrumente care sunt, mai ales sociale, care îl formează pe om încă de mic și îl țin cumva captiv într-un cadru de gândire, într-un cadru de simțire, că doar astea sunt simțurile, doar astea sunt gândurile, doar astea sunt interesele și în astea ne oglindim viața ca să reușim să fim oameni, spunem noi. Da. Și unor dintre noi mai merge unul poate în India, la Ierusalim sau într-un templu în Quetzalcoatl în Mexic și caută acolo să găsească ceva mai divin. Și odată vede că este o sclipire și o înfrumusețare sufletească instantă și își dă seama că toate acele rânduieri sociale trebuie să și le îndepărteze încât să stea mai mult cu încuvințarea înăuntru pentru a reuși să permanentizeze. Pot să spun și o întrebare? Între mozzarella caprese și telemea cu roșii, care e diferența? Că sunt brânză amândouă. Adică între Ierusalim, nu știu, hai să zicem zidul plângerii de la Ierusalim, Biserica Sfântului Mormânt, Marele Zid Chinezesc sau Templul lui Confuciu sau locurile de pelerinaj ale noastre, dacă noi mergem către Dumnezeu acolo, care este diferența? Adică tu crezi că ar putea să existe un singur loc
Dar uite că lumea orientală vine și propune mai nou meditația, mindfulness-ul și instrumente ca yoga care vin și completează foarte mult lumea creștină, care unii sunt destabilizați că nu mai merg în profunzimea creștinismului și adevărului său, ci cumva împrumută ca o civilizație sintetică din toate celelalte civilizații și tot. Toate celelalte civilizații, dacă sunt omenești, nu tot după o bârșie a lucrurilor vin, adică da, absolut toți oamenii sunt după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. De aceea e interesant aici, pentru că sunt două duhuri cu care noi operăm. E un duh al lumii, că tu ai spus foarte clar, da, lumea are o sete și o obsesie ciudată de auto-îndumnezeire, că ăsta e tiparul. Și noi trebuie să controlăm, să știm, să fim siguri de, nu? Să pipăi și să urlu este, cum spunea poetul. Dar ăsta e Duhul lumii. Duhul lui Dumnezeu nu are nicio treabă cu Duhul lumii. E alt Duh care transcede lumii. Vine în lume, iese din lume, este și nu este în lume și totuși e mai prezent nefiind decât suntem noi fiind, știi? Și atunci e alt paradox, e altă lipsă de rațiune și atunci când se termină rațiunea începe povestea. Adică iraționalitatea omenească e începutul sfințeniei dumnezeiești, pentru că noi cu mintea noastră suntem incapabili să-L înțelegem pe Dumnezeu. Mi-aduc aminte de acel pasaj pe care spune Siluan Atonitul la Atos că îi veneau draci în jurul bisericii și nu reușea să se roage conform dorinței sufletului său și într-o dimineață a dus în biserică și i-a apărut Iisus în ființă și a spus: țineți mintea în iad și nu deznădăjdui. Timp în care el, cu mintea de atunci, avea vreo 30 de ani, n-a reușit să cuprindă înțelesul acestui lucru și s-a gândit, spune el, câțiva ani, până când a reușit să priceapă ce a vrut să îi se transmită și care este sensul. Tu cum percepi această țineți mintea în ea și nu deznădăjdui? Cum o intuiești sau primești? Eu cred că fiecare generație sau fiecare om din fiecare generație poate să-L privească pe Dumnezeu în ochi și să fie privit personal în ochi de către Dumnezeu. Totodată cred că Dumnezeu ne iubește așa cum suntem, indiferent de cine suntem. Și mai mult decât atât, e foarte interesant că niciuna dintre generații nu se poate plânge că a fost prea târziu să-L întâlnească pe Dumnezeu. Dar noi de obicei ne gândim la noi, mai puțin la generațiile anterioare, care suntem consecințele ei. Păi da, pentru că suntem fragmentați și nu înțelegem că e o sincronicitatea tuturor lucrurilor în același timp. De-aia mari înțelepți ai lumii au zis: domne, totul se întâmplă aici și acum. Cum adică totul? Da, totul, tot ce se întâmplă aici și acum. Nu s-a întâmplat sau se va întâmpla. Se întâmplă acum. De-aia e necesar o secundă să te conectezi la Dumnezeu, pentru că se întâmplă acum. Hai să folosim o metaforă. Din 365 de zile, să zicem că noi petrecem 364 de zile cu noi înșine și o singură zi cu Dumnezeu. Ce e mai important? Cantitatea sau calitatea celor simțite? Ziua aia petrecută cu Dumnezeu e ieșirea noastră din spațiu și din timp. Noi oricum suntem sclavii spațiului și timpului, pentru că noi nu putem evada din spațiu și din timp tot timpul. Putem evada în somn, dar nu putem controla ceea ce se întâmplă cu noi când dormim, că nimeni n-a reușit să-și programeze și să-și controleze visele. Ca o dovadă că omul nu poate controla nimic. Și atunci, dacă suntem cumva captivi o perioadă determinată spațiului și timpului, dar în același timp, prin somnul nostru, din cealaltă jumătate a vieții noastre pe care o trăim dormind, ne plasează și în afara spațiului și în afara timpului. Și atunci noi căruia dintre lume îi aparține mai mult? Celei determinate sau celei nedeterminate? Și atunci iată că vine un matematician și spune: domne, totul e 1, 0 și 0, 1, adică totul este și ființă și neființă în același timp. Că e 0, 1, e 0, 1, nu e 0 și 1, și 1, 0 e 1, 0, nu e 1 și 0, adică, înțelegi? Ceea ce e determinat se naște din nedeterminat. Noi când ne naștem, venim dintr-o nedeterminare și ne determinăm într-un context genetic, da? Și murim, adică ne reîntoarcem unde? În nedeterminare.
Că eu nu mai sunt. Nu mai sunt. Eu după ce am murit nu mai sunt. Nu mai sunt sau nu mai exist? Am putea fi mai precis spunând că nu mai exist. Acum, dacă sunt după chipul și asemănarea lui Dumnezeu care este, că El așa se-a prezentat lui Moise, eu sunt cel ce sunt. Și eu dacă sunt copilul lui cel ce sunt, înseamnă că și eu sunt cumva, că sunt după chipul și asemănarea lui. Și atunci, după ce nu mai exist, eu mai sunt sau nu mai sunt? De asta e nevoie să fim credincioși și mai puțin mintoși, adică pricepuți la treaba asta, pentru că n-am de unde să știu, că nu s-a întors nimeni de acolo să spună, băi, stați un pic, că eu sunt, dar nu mă mai vedeți voi. Singurul care a făcut asta a fost Iisus, care a fost văzut după ce a înviat o perioadă de timp. Și a arătat chiar și lui Toma necredincios și a zis, băi, tati, uite, bagă mâna pe aici să vezi că eu sunt. Dar n-a stat foarte mult, nici el aici, nefiind fiind, că ne-ar fi zmintit pe toți. Atunci, din dragostea asta extraordinară și din răbdarea asta dumnezească, care nu ține cont de timp, că ce e timpul? Ce e veșnicia în raport cu 1000 de ani, sau cu 100.000 de ani, sau cu 1.000.000 de ani, sau cu 1 miliard de ani, sau cu toate catralioanele de ani în raport cu veșnicia, nu înseamnă nimica. Infinitul înmulțit cu 0, care este nedeterminarea, nu dă infinit, dă 0. Mi-aduc aminte de la 1600, Giordano Bruno, într-una din piețele Italiei, a spus că s-a dus așa foarte somptuos și a început să dicteze în fața Inchiziției atunci catolice că universul este populat de ființe. Și a doua zi, parcă a fost ars pe rug sau decapitat, nu mai știu care a fost, cum a murit el, însă Inchiziția l-a oprit pentru această manifestare a lui publică și a zis că în jurul nostru totul este o mișcare dumnezeiască. Păi este, normal. De asta vezi că ideologia a omorât spiritul unei religii adevărate. Când religia cea adevărată împrumută hainele Imperiului, devine o religie imperială, nu mai devine o religie adevărată. Și atunci, din nefericire, biserica creștină asta europeană, a cărei tributar suntem și noi, măcar instituțional, este o biserică imperială, pentru că a avut două capitale imperiale. Bizanțul a fost capitala Imperiului Roman de răsărit și biserica ortodoxă de rit grecesc este o biserică imperială, dar de răsărit, iar biserica catolică nu, este tot o biserică a Imperiului Roman, dar de apus. Imperiul Roman nu a cuprins toată lumea și atunci biserica creștină nu e a lumii, ea a fost doar a Imperiului Roman. Ca și cum doar acolo unde stăpânea Imperiul Roman a sălăsluit Dumnezeu și în afara Imperiului Roman nu mai există Dumnezeu. Sau cum? Și atunci vedeți că și aici e o limitare. De asta eu vreau să fug și de catolicism, și de ortodoxism, și de orice ism, pentru că este ideologic. Și atunci Hristos însuși spune, dogma ucide spiritul. Dacă oamenii vor înceta să mai vorbească, nu este nicio pierdere, pentru că vor vorbi pietrele în locul lor. Vreau să-ți mulțumesc foarte mult pentru ofranda pe care ne-ai adus-o în acest moment și pentru aceste mici previziuni pe care ar trebui să le punem mai exact în a vedea ce este acum, nu ce este mâine. Îți mulțumesc foarte mult pentru timpul tău.